Salut și bine ați venit la primul episod al podcastului Fortăreața Otaku. Eu sunt George și alături de mine l-am pe Vali sau Bear în mediul online, fondatorul proiectului Aro Studios, de dublaje făcute de fani în limba română. Ok. Acum, cam care-i treaba cu acest podcast? Păi, e o idee, aș putea spune nouă pentru mine. Eu nu cochetez cu zona asta de podcasturi, de media, în general, dar am zis că să încerc și asta, pentru că în viață trebuie să încerci și lucruri noi. Da. Ok. Nu știu, mai e ceva de adăugat? Pot să zic că îmi face plăcere să particip la acest podcast. Eu zic, nu știu, să ne băgăm direct în pâine, nu trebuie să ne mai lungim. Ok. Avem teoretic 10 teme, prima a fost introducerea, așa că să trecem direct în pâine, cum ai spus și tu, despre remake-ul Shaman King, remake-ul din 2021. Da. Pot să spun că nu l-am văzut complet, anime-ul nu l-am terminat, mi s-a părut așa pe repede înainte, eu fiind obișnuit cu versiunea din 2001, parcă nu puteam să o urmăresc, nu puteam să fiu atent. Mi se părea că totul merge mult prea repede și parcă se grăbea povestea să se termine, nu știu. Pot să zic și eu ceva? Sigur, da. Eu l-am văzut pe tot și pot să zic în legătură cu ce ai zis că da, e valabil doar fiindcă versiunea din 2001, mai ales la partea ce a datat manga, a avut foarte multe fillere. Gen, manga se mișcă aproximativ ca și anime-ul nou. Și chestia asta cu grăbitul, gen, ori făcut-o într-un fel și fiindcă se gândeau că, ok, oamenii au vrut și anime-ul vechi. Dar de la episodul 13 încolo nu mai e deloc grăbit. Gen, pacing-ul e foarte bun. Înțeleg. Da, păi eu știu că varianta din 2001 a respectat manga până pe la episodul 20, ceva la felul, când au plecat 25. Da. Părticele ce mai apăreau în manga le mai dădea în versiunea din 2001 Ichikolo, gen, introdus pe Lizard, pe Chocolov. Doar că, uite, caracterizarea personajelor nu a fost deloc bună în versiunea din 2001. Adică, în ce sens? Multe nu aveau nicio treabă cu manga. Adică Hao e un villain generic de shonen în versiunea din 2001. Pe când în 2021 e acolo chestii foarte deep, psihologică și chestii de genul. Și multe backstory-uri au fost omise în 2001. Acum ce aș mai putea să zic de varianta din 2021? A fost preluată de un studio cu un buget mai mic, având în vedere că ei au mai lucrat la ultimul sezon sau ultimele 2 sezoane din Fairy Tail, au ajutat și în paralel cu Shaman King mai făceau și Yu-Gi-Oh! Sevens, care, din nou, nu pot zic că au avut o animație formidabilă, dar în momentele în care trebuit, animația a fost bună și în Shaman King. Acum eu zic că a fost făcută cu dragoste, fiindcă, uite, creatorul a ținut neapărat să fie voice actorii vechi și studioul ăsta a putut să îndeplinească asta. Mă rog, nu complet, adică știu că la Yoh, dacă nu mă înșel. O născut voice actor sub. Da, corect, da. Oricum, pentru un studio mai mic, cum ai spus și tu, să refacă practic un anime care pot să spun că e destul de iubit. Readaptat. Acum, Uite care e chestia. De ce mi se pare mie că ei chiar au băgat iubire și dragoste în seria nouă? Este o melodie făcută după o poezie din manga, care e al unui personaj, e pentru Yo, într-un fel și pentru Ana. Adică e făcut de voice actor? Nu, fii atent. Poezia în manga, da, e scrisă. Ok. Bun, un fan a făcut o versiune, adică a făcut o melodie după poezia respectivă și a fost în Vocaloid, da? Asta a fost acum 10 ani. Deci un fan a făcut o melodie cu instrumental cu tot și a fost în Vocaloid, în care era melodia. Și la Megumi Hayashibara, voice actress Luana, i-a plăcut așa de mult încât s-a dus la audiența de karaoke și a făcut un fel de cover la melodie. 10 ani mai târziu, visul fanului a fost împlinit și a fost folosit ca și ending la episodul 33, în arcul respectiv, care era în manga. Mie asta mi se pare că o să un semn că, ok, chiar dacă nu au avut bani și toate astea și Netflix le-a impus 52 de episoade, eu zic că v-ați făcut cu dragoste. Și a mai fost și o melodie a lui Faust, care tot așa a fost făcută de un fan și introdusă în anime-ul nou.
Înțeleg. Ai spus că numărul de 52 de episoade a fost impus de Netflix, dar din câte știu, mai mult a fost dorința creatorului seriei manga, pentru că într-un an sunt 52 de săptămâni și primul sezon, să spun așa, să aibă o durată de un an fix, nici mai mult, nici mai puțin. Uite, Deci a prins și Golden Week-ul. Nu se știe concret, dar faza e că în trecut creatorul a avut anumite traume cu manga, fiindcă fix la sfârșit a fost cancelled. Shonen Jump a fost Shaman King, nu? Da. Shonen Jump i-a zis, ok, mai ai câteva capitole, cred că mai avea vreo 2, dacă nu mă înșel. O zis, ok, termină manga. O lăsat un open end, ca după câțiva ani mai târziu să poată să dea release la Shaman King Kanzenban, care au avut un ending complet. Și eu zic că fix de asta creatorul a zis că ok, nu facem pe sezoane, că dacă primul nu prinde bine, că la început povestea e okay, ca de început. Chiar deep. Gen, cam acolo de unde nu mai adaptează anime-ul vechi, devine foarte deep povestea. Și intră acolo în capul personajelor, să zic așa, în backstory, în toate astea. Adică, practic, dezvoltarea personajelor, să-i spun așa. Pentru mine cea mai bună parte din anime-ul nou a fost Osorezan Revoir, care e flashback-ul cum s-au cunoscut Yoh și Ana. Mi se pare așa pe partea de romance unul din cele mai bune arcuri din shonen. Înțeleg. Acum că spui parcă vreau să urmăresc anime-ul, dar nu știu, parcă nu mă pot obișnui cu... Urmărește anime-ul și nu băga în seamă primele 13 episoade la pacing, fiindcă ai văzut anime-ul vechi și știi ce se întâmplă. Totuși urmărește-l, fiindcă sunt chestii ce nu le-a adaptat seria din 2001, pe motiv că ăla au fost mai mult îndreptat spre copii. Și au fost unele chestii și la început care nu erau chiar de copii. Nu vreau să zic că din moment ce n-ai văzut anime-ul nu ți-aș da spoilere. Faust e mult mai violent și mult mai nebun. Și iubirea dintre Yoh și Ana, care mi se pare că în anime-ul vechi mai mult, dacă ascultai ending-urile în japoneză, îți dai seama că fetițile arată în anime, îți arată relația dintre ei. În 2001 e așa mai spălăcită. Înțeleg. Oricum, și când am fost mic și m-am uitat la seria, aș putea spune originală, cumva, Faust mi s-a părut destul de violent, adică să vezi un personaj cum efectiv îi cotrobăie, să spun așa, în oasele unui om, e ceva. Păi uite, aici chiar îl taie. Okay. Chiar îl taie cu cuțitașul. Ok, da. Dar da, o sărit unele chestii, dar lumea a fost foarte severă cu anime-ul, fiindcă nu poți să zici că alte anime-uri nu sar chestii din manga care nu sunt așa importante. Vorbești de remake? Da, dar sar efectiv momente foarte mici. De exemplu, dacă îl știi pe, cum îl chema, Peyote, după meciul din turneu, e o scenă cu el la spital și cu colegii lui. Da. Eu zic că nu afectează așa de mult. În ce sens? Povestea efectiv nu afectează. Eu am încercat în 52 de episoade, mai ales că, uite-te, sunt episoade care nu aveau melodia de ending sau era pusă și era anime-ul efectiv continua și dădea melodia de ending. Ca să nu piardă timp, efectiv. Mi se pare că au încercat tot ce au putut. Înțeleg. Nu pot să neg că unele părți ziceai că erau animate pe PowerPoint. Nu pot să neg. Oricum, când a apărut seria și-a luat un hate destul de mare, mai ales și din partea mea trebuie să recunosc, pentru că, cum am mai spus, fiind obișnuit cu stilul seriei din 2001, nu știu, mi s-a părut așa ciudat. Și eu la fel, până am ajuns la episodul 13, acolo eram și gen, stai, asta e destul de bun. Presupun că cine a văzut seria din 2001, varianta japoneză, varianta originală, presupun că n-au avut aceeași reacție. Știi care e chestia? Eu m-am așteptat la mai multe melodii din varianta din 2001. Deși în episodul 5 ori inclus melodia de la opening japoneză efectiv în timpul episodului. Cred că știi și tu că ai văzut până acolo. Da. Dar mă așteptam la Braveheart, la al doilea opening. Nu au fost, dar nu contează. Cei drept nu trebuie foarte mult să se bazeze pe nostalgie.
E ceva nou. Nu știu ce, dar mă gândeam la opening-ul variantei For Kids. Mă gândeam că ar fi fost epic să fie introdus. Sau, mă rog, poate a fost și nu știu eu. Mă așteptam să fie inclus în tab, sincer, dar nu a fost. Apropo de da, mai țin minte că era un comentariu pe YouTube la un videoclip despre Shaman King unde ceva cântăreț spunea că el îl dublează pe Amid Amaru și că Netflix va produce un dublaj în română. Uite că suntem la un an și un pic după ce s-a terminat seria și nu a mai apărut niciun dublaj. Da. Nu știu, mi se pare că ori tipul ăla a mințit pentru atenție, ori poate a existat ideea asta de dublaj, dar s-a renunțat la ea, pentru că acum dacă te uiți pe Netflix și te uiți la ce e dublat în română, vezi că totul e material de copii, adică presupun că Shaman King n-ar fi prins. Shaman King, versiunea veche, a fost distribuită internațional, la modul că au existat niște dublaje în foarte multe limbi. Și varianta asta nouă a fost dublată în, nu știu exact să zic, dar cred că pot să număr pe degete în câte limbi. Presupun că nu prea mult, adică oricum animalul deocamdată e distribuit doar pe Netflix, nu e și pe altă țin bine minte, platformă. Varianta veche avea dublaj și în arabă, și în greacă, și în... Varianta din 2001 avea dublaj în orice limbă te-ai fi putut gândi. Da. Adică, și dublajul în român a fost. A fost bun, a fost foarte bun. Adică multă lume hăituiește acum dublajul român din cauza evenimentului cu Naruto și cred că toți știm ce s-a întâmplat cu dublajul la Naruto. Dar dublajul la Shaman King chiar a fost, cum ai spus tu, a fost decent. Deși aș îndrăzni să spun că a fost chiar bun. Adică personajele au fost destul de aproape de realitate. Mă urmăresc din când în când în faze și e ok când vorbesc personajele, dar când se luptă... Da, nu te contrazic aici. Gen când vorbesc așa chill, deși de obicei când vorbesc chill intervine scriptul de la 4Kids, care zice că eu e obsedat de cheeseburgeri. Da. Oricum. Da, dublajul ăla ce trebuie să fie pe Netflix, n-am nicio idee. În primul rând, chiar dacă au fi fost cancelled și poate a fost în producție, cine a fost tipul ăla? Ceva cântăreț parcă sau... A fost ceva trapper din ăsta de SoundCloud. Mumble rapper, ok. Ceva din ăsta necunoscut. Ce face de acasă. Că toți suntem la capitolul Shaman King. Tao Genie, care din ce am citit, se pronunță Tao Jin sau Jane. E pe My Animalist e total diferit, nu e Genie. E diferită scrierea. Oricum, da, dar dacă cauți pe My Animalist sau pe Google despre ea, nu găsești nicio informație despre acest personaj. Stai cam acum. Am dat un pic de research quick și cred că am un răspuns. În varianta japoneză se pronunță Tao Jane și în varianta din engleză și alte limbi Jenny. Aparent. Oricum, din câte știu, nu apare în manga, corect? Foarte multe persoane din domeniu nu apar în manga. Totuși, de obicei alea apar după partea care a fost adaptată, după partea care nu a mai fost adaptată. Deci, de ce a fost ea făcută? Păi a apărut în episodul 5 sau 6. Dacă a fost după lupta cu lui Yoh cu Li Pailong. Când s-a luptat Yoh cu Tao Genie și cu nici nu știu dacă cum să o numesc, Spirit, personajul ăla cu mască așa, cu plase, Da. Oricum, chiar dacă nu aparțin de seria manga, de gândirea autorului, a fost bine primit ca personaj, adică nu poți să-i spui că a stricat seria sau... Uite, nu a stricat-o, chestia asta și alte anime-uri o fac, dar uite, e ok așa la început, dar nu ar fi avut niciun sens în ce urmează în manga. Înțeleg. Oricum și Tao Jun apare, nu pot să zic.
apare, dar dacă ar mai fost și Ginny acolo, nu știu cum ar fi reușit să împartă screen time-ul lor. Oricum, deja era știut că nu o să adapteze toată manga anime vechi, fiindcă directorul a fost același de la Full Metal 2003 și el e destul de bun în a face povești, gen bazate pe un manga care să nu respecte poveste, dar na. Oricum, urmează sezonul 2, care adaptează următoarele serii manga, din câte știu. Sunt curios dacă o să se apeleze la aceeași echipă sau se va schimba. Că pare același art style și același stil de animație din trailerul ce-l avem. Înțeleg. Oricum, acum m-a mai deranjat o chestie. Personajele, nu știu, erau așa, aveau un stil copilăresc, adică erau desenate așa ca și cum ar fi niște copii care, nu știu, doar se joacă și nu au nicio treabă. Da, nu știu, așa mi-a dat mie impresia. Din cauza la art style, nu? Da. Păi, hai să zic, este art style-ul din 2001 și din 2021. Ăla din 2001 în manga a fost folosit pentru primele 30-40 de capitole și restul a fost art style-ul din 2021. Chiar în omnibusurile astea noi, sunt unele pagini redesenate ca să aibă anumite trăsături din seria nouă, care îs ca în seria nouă. Acum n-aș vedea de ce să folosească art style-ul vechi, când Hiroyuki Takei și-o evolua cu timpul art style-ul și o băga muncă și în astea. Acum, chestia e că o să te obișnuiești. Păi presupun că schimbarea asta a apărut din cauza distribuitorului de manga, care nu mai e, îmi scapă. Shonen Jump. Aia e revista, dacă nu mă înșel. Da. Păi nu știu, acum știu că e distribuit de Kodansha, Shaman King. Da, corect. Da, era înainte, nu? Da. Well, nu, când încă era... Nu, pur și simplu nu și-au găsit Înțeleg. stilul de desenat de la început. Nu, era încă distribuit de același. Păi... Uite, mie nu mi se pare gen... Și mie la început, cum ziceai tu, când am văzut prima dată trailerul, eram gen, wow, ce frumoase sunt culorile și asta, dar parcă n-are același vibe. Da, ca și seria veche, dar după aia m-am obișnuit și mi-am dat seama că, gen... Dacă o să uiți anime-ul nou, o să-ți dai seama că se simte ca un anime din anii 2000, doar că cu grafică nouă. Oricum e de apreciat că Shaman King e prima serie propriu-zisă a lui Hiroyuki. Până acum a mai fost doar asistent sau... Dacă am terminat despre Shaman King, presupun că putem trece la următoarea temă, fenomenul Bell. Bell. Am văzut filmul în cinema, mi-a plăcut, cumva m-a și plictisit pe alocuri, dar mai sunt, cum să spun, balanța e mai mult în zona că mi-a plăcut decât m-a plictisit. Că eu cam așa mă uit la anime-uri. Sunt ca o balanță, ori mă plictisește, ori îmi place, nu prea există cale de mijloc. Oricum, mi se pare foarte fain ce au făcut oamenii de la Bad Unicorn cu filmul și sper să mai aducă filme anime la noi în țară. Dar, nu știu, să aducă ceva mai, nu știu cum să spun, și mai vechi, poate. Adică... Aia nu știu. Eu le-am dat mesaj și mi-au zis că ar putea să facă asta cu special event-uri, dar au zis că vor cât mai puțin să se bage pe zona de piraterie. Ceea ce e de înțeles. Da, și am văzut filmul Bell în cinema. L-am văzut și acasă, dublat în română. Deci am văzut de 2 ori. A doua oară mi-a plăcut de enorm mai mult. Pot să zic. Rewatch-ul a fost fix ce trebuie, pentru că în cinema, când l-am terminat, am zis, ok, nota 10. Mă duc în drum spre casă, 9. Da, exact. Ajung acasă, ceva gen, e un 8. Fix așa, starea asta am avut-o și eu, am ieșit în sală de cinema, da, super, 10. Apoi am mers, aș mai scădea la un 8, 50, 9 și când am mers acasă, i-am dat 7.
Am dat și eu rewatch, dar la varianta dublată data asta. Da, și mi-a plăcut, dar nu știu, mi se pare că actorii n-au rezonat cu personajele. Parcă n-au avut acea chimie. Și eu l-am văzut. Nu știu, asta este părerea mea. Mi se pare că ăsta a fost unul din dublajele alea. Știi că sunt multe chestii care sunt dublate în română și sună ca un desen animat. Uite, aici chiar nu mi s-a părut. Mi s-a părut un dublaj pentru anime, nu pentru desen animat. Mi s-a părut un dublaj serios. Plus că nici scriptul nu a fost. Schimba, deși am înțeles că, uite, ultima parte, o chestie ce nu mi-a plăcut la filmul ăsta a fost că s-a dus într-o parte de romance, dar nu s-a mai terminat niciunde. Aparent a fost din cauza scriptului, cică, care a fost tradus din engleză deja greșit. Acum nu știu dacă să cred sau nu, că parcă n-aș crede. Dar, da, deci dublajul mi s-a părut un serios. Suzu suna exact ca în japoneză. Melodiile au fost on point. Deci da, aici sunt total de acord. Melodiile, varianta în română a melodiilor au fost oficiale. Au fost senzaționale. Și nu pentru că sunt eu bine. Nu mai bune decât în japoneză. Cum ai spus tu, au fost la locul lor, au fost ce trebuie. Adică, totuși, dar o suna bine. Și nu spun asta pentru că sunt eu un fan al dublajelor în română. Dar mi-au plăcut, n-au fost genul ăla de melodii care să te zgâri așa pe creier, pe ureche, să nu... Nu. Ok. Deci, mi s-a părut ok dublajul. Chiar a fost ok. A fost singurul film care a fost adus și a fost dublat. Asta pe motiv că restul nu ar fi fost destinate copiilor. Și în România doar chestii de copii. Păi asta ar putea fi o paranteză la exact ce spuneam mai înainte de Netflix cu Shaman King, cu dublajul care poate a existat sau nu. Da, nu mai fost chiar destinat copiilor neapărat seria nouă. A fost gen pentru toți fanii. A fost pentru toată lumea. Înțeleg. Acum, cred că aștept și tu momentul ăsta. O teorie din Evangelion, primul episod. O luăm așa treptat. Nici nu știu cu ce să încep. Okay. Cred că orice persoană care vede primul episod o să se întrebe, băi, cum mama dracu a pornit Eva 01? Deci asta cred că e cea mai potrivită reacție. Prima întrebare. Exact. E prima întrebare pe care ți-o pui după ce termini episodul. Băi, cum a pornit? Cum? Adică eu și acum, după ce am văzut seria TV și 3 filme, tot nu am reușit să realizez, să înțeleg chestia asta. Păi, eu am văzut seria și filmele de 2 ori fiecare, dar asta a fost acum 2 ani, dar încă țin minte, fiindcă tot timpul m-a interesat foarte mult seria asta și tot timpul m-au informat și am vrut să descoper partea psihologică a anime-ului. Deci ziceai de atunci când s-a activat Eva, nu? Cu Shinji. Băi, eu zic că cum a fost sufletul mamei lui, a încercat să-l apere, știi cum face orice mamă. Într-un fel, gen îi Eva, îi armura de robot și îi sufletul înăuntru. Și mai este și partea aia de umanoid, cum ar veni ființa, în fine, știi? Da. Cum vezi în episodul 2 atunci când nu mai are armura de la cap și se vede ochiul. Da, adică vrei să spui că în interiorul pot să spun unității, deși sună foarte iurea, în interiorul unității 1 se află sufletul mamei lui Shinji? Da. Acolo a murit. Ok. Wow. Acum văd cu alți ochi seria. Deci, e sufletul, după aia e partea umanoidă, da, efectiv e un om gigantic, pentru că și numele Eva. Știi că Eva-urile au fost clone după primul om, după Adam, după primul înger, știi? Cum e și în Biblie, știi? N-am citit Biblia, trebuie să spun. Eva... Au fost foarte multe referințe. Aici știu. Chiar, da.
Deci, creatorul s-a informat foarte bine. Gen, așa a fost și Eva Orle, o clonă din Adam, ca și în paralelă cu Biblia, cum a fost făcută după el. Și poți să imaginezi niște oameni mari, gen, nu știu, ceva gen Attack on Titan, maybe, dar nici chiar. Și după aia armura de robot. Și ai văzut că Eva Orle intră în modul berserk atunci când Da. nebunesc, să zic. Când preiau ele controlul. Da, păi seria e plină de momente de genul. Da. Că o să vezi că nu mai au nevoie de cum îi zice De alimentare. acolo? Da. Ok, acum chiar că văd cu alți ochi seria și cred că ar merita un rewatch după ce o termin. Dar tu nu știai Nu. faza asta? La fel e și cu Unitatea 2, cu sufletul mamei lui Asuka. Din câte am înțeles, o parte din ea îi în Eva. Și de asta și Shinji și Asuka pot să atingă nivelul maxim de conectivitate cu Eva. Și de aia nu pot să piloteze alte Eva decât a lor. Parcă, deși trebuie și eu să dau rewatch, că am impresia că s-au pilotat și altele. Mai mult sau mai puțin. Acum, mai făcut curios. Spui că în unitatea 02 se află o parte din sufletul mamei lui Asukai. Cumva. Da, care s-a spânzurat. Dar de ce ar fi o parte din sufletul mamei ei în Eva? Adică... Nu sigur, deci eu nu mai țin minte partea asta, deci pe partea familiei lui Asuka nu țin minte atât de bine informațiile. Dar am impresia că avea legătură, gen, poate cu Gendo. Tot ce mi-aduc aminte e că mama ei a înnebunit. Mă rog, cred că depresie postnatală și taică-su și-o trăcea cu asistentele și cu doctorițele. Asta tot ce mi-aduc aminte din serie. Mă rog, râdem, glumim, dar... Oricum, să vezi neapărat și filmele Rebuild, sunt geniale. Primul e un retelling la primele 6 episoade, dar e cu un scop. O să vezi. Dacă apropo de film, că ai adus discuția. A apărut acum, a apărut știrea asta cu noul posibil film al Eva, deși încă sunt de părere că ar putea fi ceva episod special de pe un Blu-ray, de pe un DVD sau pur și simplu ceva special. Nu, fii atent cum o să fie. Da, asta o să fie, nu o să fie un film. Eu prima dată când am văzut, gen, credeam că e o adaptare la un manga care a apărut destul de recent, care arată ce s-a întâmplat înainte de 3.0. Dar stai că acum și caut, să fiu sigur. Acum cred că am mai multe întrebări despre seria Eva decât înainte. Cum se numeau manga-urile alea? Era un manga și, da, uite, minus 120 de minute, deci Evangelion 3.0. Da, exact. Credeam că e o adaptare. Asta e numele filmului. Nu, credeam că e o adaptare după aia. Asta e un one-shot manga, dar aparent specialul ăsta nou care o să apară o să se numească Evangelion 3.0 minus 48 de ore. Deci cred că în ordine cronologică s-a întâmplat ăla, apoi one-shot manga și apoi 3.0. Mă gândesc că poate ar fi o recomandare de citirea seriilor manga, deși nu scrise de Hideaki. Adică bine, seria originală din ce știu din ce mi-ai spus e că a fost creată mai mult ca să promoveze anime-ul. Dar uite care e faza. De exemplu, one-shot-ul ăsta are legătură cu anime-ul, nu are nicio legătură cu manga. Doar că e sub formă de manga, dar are legătură cu anime-ul. Cu manga-ul, nu, a fost gen... E alt univers, e ca și chess rebuild-urile pentru seria TV. Păi, cred că mai... Acum că a fost lansat înainte ca să promoveze, asta a fost doar o chestie de marketing, nu a fost nimic mai mult. Manga are poveste un pic diferită,
personajele se comportă diferit și ending-ul e Da, păi diferit. chiar știu că cred că te-am întrebat într-o zi de ce există așa de multe serii manga după, mă rog, relatate Eva, Da. deși nu sunt produse nu scrise de Hideaki, n-a contribuit cu nimic. Și Hideaki a zis că Evangelion e o poveste care se repetă. aș îndrăzni să spun că Asta e practic e tot. reprezentată viața unui om în serie anime. Posibil și asta. Uite, eu aș zice că cel mai satisfăcător dintre toate ending-urile e ăla din Rebuild. O să vezi când le termin, dar ending-ul din End of Evangelion și din seria TV îs dulce acrișoare. Înțelegi? Aia e chestia, bittersweet. Înțeleg. Dulce amărât, pardon. Da, păi Adică, ok, nu e un ending neapărat trist, îi trist ce se întâmplă. Că ăsta care zic, acum chiar să nu duci nici la extrema aia că Evangelion nu e un anime trist, că nu l-ai înțeles. Ba e da, trist, n-ai cum să e spui trist. că nu e trist. Mai ales când vezi Aia nu înseamnă prin ce că... trec personajele și când afli că viața autorului a fost cumva transpusă în anime. Uite o chestie ce am vrut să ți-o zic. Asta am discutat mai de mult cu un prieten despre seria Eva. Evangelion e chiar un anime foarte realist. Deci personajele sunt reprezentate foarte realistic și caracterizate. Dar acum o să zici că uite că toată chestia asta cu roboți mari, cu îngeri, cu nu știu ce, astea nu sunt viața reală, nu sunt realistice. Sau, no, chiar dacă sunt inspirate după anumite religii sau credințe și se efectiv reprezintă niște monștri uriași, da? Păi uite, și depresia în viața reală, atunci când o ai tu, când o trăiești, toate problemele par mult mai mari decât sunt. Corect, Așa-i? da. Dar asta e și când nu ai depresie, când pur și simplu faci overthinking la nesfârșit și te gândești că se întâmplă cine știe ce și când acolo nu se întâmplă nimic din ce te-ai gândit. Exact. La urma urmei, mesajul nu a avut nicio legătură cu whatever, luptele cu monștri sau... Chiar dacă Evangelion e un anime mecha, e de fapt anti-mecha, așa cum e One Punch Man pentru shonen-uri sau mai nou Da, păi Chainsaw Man. am spus-o și am să mă repet. Ca să înțelegi Evangelion, nu știu, trebuie să privești cumva out of the box. Nu trebuie să, cum spun, să iei de bun ce ți se prezintă în anime. Trebuie să îți extinzi cumva... Evangelion nu e un anime ce te uiți la el de plictiseală. Nici nu-i dai speedrun, cum am dat eu. Eu i-am dat și mai mare speedrun. Dar, uite, când te uiți nu te gândi prea mult în timp ce te uiți. Nici nu prea ai timp să te gândești la alte lucruri pentru că efectiv pierzi detalii. Te trezești că te gândești la probleme detalii și se termină episodul. Și realizezi la sfârșitul episodului că, bă, n-am înțeles absolut nimic. Adică am pățit. Într-un fel asta e și ideea. Asta e și ideea seriei. Dacă nu înțelegi nimic, gen, doar continuă să te uiți. Aia e toată treaba. Oricum e un anime genial, oricine ar trebui să-l vadă, fiindcă îți schimbă viața, modul de gândire. Da, păi aici pot să spun că efectiv și mie mi-a schimbat, cel puțin End of Eva mi-a schimbat viața și modul de gândire. M-a ajutat cu unele probleme personale, din fericire sau din păcate. Sincer să fiu, eu am rezonat mai mult cu ultimul film Rebuild decât cu End of Evangelion, deși știu că e un masterpiece cinematic, End of Evangelion, îmi place la maxim, e nota 10, dar fie că vreau, fie că nu vreau, eu am rezonat mai mult cu ultimul film Rebuild și asta este. Că tot ai zis de End of Eva că e un masterpiece cinematic. Singura chestie care nu mi-a plăcut la End of Eva e scena aia de la sfârșit când Shinji o strânge de gât pe Asuka. Nu pare absolut deloc real, adică parcă personajele sunt efectiv lipsite de orice fel de emoție. Nu știu dacă asta s-a vrut sau la asta s-a ajuns din cauza bugetului mic, din cauza... Bugetul nu a fost deloc mic. Corect, încurc cu ultimele episoade, că toată lumea știe. Bugetul a fost gigantic. Ai văzut End of Eva și știi scena
Da, l-am văzut. E, Știu. Poți să explici scena sigur, dacă vrei. go for it. Deci scena se întâmplă fix după Instrumentality, atunci când Shinji și Asuka, cum să zic, dau reject la Instrumentality, adică vor să continue să trăiască într-o lume în care există durere, dar durerea aia e reală. Da, deci sunt sentimente adevărate. Acum, uite, nu înseamnă că singurii doi, da, deci acolo tot se face o paranteză la Adam și Eva, cum ei au fost primii doi oameni, dar în continuare oamenii o să dea reject la Instrumentality, o să vadă că nu e ok, o să revină, o să reconstruiască lumea. Acum, care e faza cu scena aia? Păi Shinji știi relația lor Da, haotică, păi, da? Dintre ei doi. Shinji și-a descărcat frustrările pe Asuka, da? Și în primul rând o și vrut să vadă dacă e adevărat, adică dacă să o strângă de gât să vadă dacă o poate da, ceva de atinge, genul, înțelegi? ciupește-mă Și Asuka să chiar văd că nu și... dorm, că nu visez. Da, deși a fost mai mult din frustrare, dar Asuka, deși l-a văzut în fața ei pe Shinji la his lowest point, să zic așa, și în Instrumentality știi că toată lumea și-a văzut la toți amintirile și știi ce au făcut Da, în spital, scuze, interrupțiuni un pic totuși, ideea. Chestia asta că îți vezi amintirile mă face să mă gândesc un pic la moarte, pentru că știi că există teoria aia că atunci când mori, creierul rămâne activ vreo 7 minute da, și 7 minute sau în alea cât. 7 minute efectiv îți revezi toate amintirile. Fii atent aici, deci chiar dacă au văzut și ce au făcut Shinji acolo în spital și cum o strânge de gât, da, fiindcă și-o descărcat frustrările pe ea încă i-o dat așa un mângâiat blând și Shinji, chiar și cum a ajuns, încă primește afecțiune, ai văzut că a început să dea niște Da, da. lacrimi. Scena mi s-a părut cu adevărat emoționant, adică deși nu le-ar merge relația, ar fi super toxică și ar fi toxici unul cu altul, totuși Dar e drăguț. există și afecțiunea, chiar dacă într-o relație e nevoie de mai mult decât doar iubire și afecțiune, e nevoie de compatibilitatea aia, pe care ei doi nu au avut-o. Dar aia nu însemna că nu au putut asta să-i arate afecțiune, chiar și în Da, dar acum poți să te cele mai gândești și la, joase momente. cum să spun eu, teoria conspirației, între ghilimele, că extremele se atrag. Deși, cum ai spus și tu, într-o relație ai nevoie de compatibilitate cu persoana cealaltă. Adică nu puteți fi două persoane absolut opuse, pentru că Da, nu Shinji va și merge. Asuka nu au fost făcuți unul pentru altul. Acum e chestia că Shinji nici nu prea au simțit afecțiunea, înțelegi? Tot timpul lumea o folosea ca să se folosească de el. Cum a fost Misato, cum l-a sărutat și că așa, ca să urce neva, da? A fost o manipulare. Ei bine, uite, aici a fost afecțiune pură, nu a avut nicio legătură cu astea. Da. Înțelegi? Normal că o da lacrimile. Și după aia au zis că e dezgustător, că aici ar putea să fie ori chestia ce-a văzut, ce-a făcut în spital și în Giasca, că e dezgustător, ori faptul că știi că ea mereu era țundere și era foarte bossy, așa, și că l-a văzut plângând, știi, la semne de afecțiune, l-a văzut plângând și s-a părut dezgustător. Oricum nu există secvențe în anime în care să nu le spui Shinji plângând, să fim sinceri. Sau în care nu spune nu trebuie să fug, nu trebuie să fug, nu trebuie să fug. Adevărat. Ok. Acum, uite, totuși cred că trebuie zisă și asta, că ziceai de asta cu extreme să trag și cu compatibilitatea. Chiar dacă n-ai văzut ultimul film, vezi că e o scenă unde Shinji și cu Asuka... te rog, nu da spoiler. Lasă-mă să mă bucur de serie. Okay, și așa podcastul e plin bine. de spoilere pentru cine n-a văzut animeul. Oricum să te uiți la filme neapărat. O să ți se răspundă la foarte multe întrebări din serie, din absolut tot. Păi chiar sper să-l văd cât de curând al doilea rebuild. Al doilea începe ca și continuarea la anime, gen episoadele 7, 8, 9, așa mai departe, până pe la jumătate, când o să vezi. O să-ți dai seama când se schimbă, efectiv e o chestie foarte majoră. Păi, și de acolo e oricum, m-am învățat să nu mai dau skip la ending, pentru că am văzut și în primul rebuild că după ending mai sunt câteva scene. De exemplu, în primul rebuild există scena aia cu Kaoru. Și asta, acum că mă gândesc, scena aia duce un pic așa a naștere. Duce. Poftim? La al doilea rebuild, dacă nu te uiți la ultima scenă de după ending, nu
înțelegi în totalitate al treilea. Înțelegi, dar nu știi de ce s-a ajuns acolo neapărat. Că nu trebuia nu știu ce și nu trebuia nu știu cum. Nu, frate. Arată la ending ce se întâmplă. Înțeleg. Și oricum, în primul rând, pentru melodia aia de la Utada Hikaru nu se dă skip. Oricum, la nicio melodie din serie nu dai skip, adică să fim sinceri. Ok. Mai avem 2 teme de discutat. Primele manga traduse în română și încă una despre Crunchyroll. Mireasa străvechiului mag și... Am mai fost înainte de ce se traduce acum, au mai fost acum câțiva ani. Știu că s-a tradus Berserk, sper că nu m-am murdărit de engleză la gură. Și știu că a mai fost o serie manga, dar mi scapă acum. Ceva cu prințesa, nu știu. Chiar îmi scapă. Oricum, nu știu acum cât succes o să aibă seriile astea manga traduse. Adică orice serie de la noi s-ar traduce, nu știu cât succes o să aibă, pentru că... Până acum are că... Da, pentru că e vibe-ul ăsta așa, că bă, mamă, uite... Anime-uri la cinema. Exact, oricum 2022 a fost un boom pentru industria anime la noi. Dar stai să zic o chestie. Asta are legătură și cu filme anime ce s-a la noi și cu manga-urile trase în română. Bă, îs câteva, da, îs puține până acum. Și îs promovate bine, adică nu poți să-ți scape, mai ales astea aduse de Bad Unicorn, adică One Piece mai ales. Și One Piece n-am văzut, nu știu. Și astea de la Nezumi, știi? Dar uite-te, deci cum îs promovate, deja parcă îmi ies pe urechi, sincer, adică numai de aia zice, numai despre aia postează, numai despre aia. A fost acum Eastern Europe Comic Day, când s-a dat din nou Bell și Jujutsu Kaisen. Și Bad Unicorn pe pagina de Instagram, efectiv, gen, o scos în evidență Bell, e normal, pentru că e dus de ei. Dar, ok, nu știu, mi se pare ciudat când sunt foarte puține variante, gen zici doar de aia, parcă deja mă satur, parcă nici nu mai vreau să aud, efectiv. Nu mai vreau să aud de One Piece, de Bell, de Mireasa străvechiului mag, știi? Da, e marketing aici până la urmă, adică e normal că atunci când ești firmă vrei să-ți promovezi produsul. Da, trebuie cu măsură. Corect și asta. Mi se pare că trebuie cu măsură. Prea mult plictisește și enervează. Exact. Mă enervează. Și mi se pare cringe deja. Deja mi se pare cringe. Numai One Piece sau... Acum am văzut și Cinema City că ați văzut animeul One Piece, Red, sau duceți-vă animeul One Piece. Am văzut toate cele 1000 și ceva episoade din One Piece în cinema, sunt senzaționale. Lăsând glumele foarte proaste deoparte, revin la ce am spus, nu știu cât succes o să aibă seriile astea manga traduse la noi, deși trebuie să recunosc că vreau să-mi cumpăr, măcar așa să le am în bibliotecă. Dar la noi lumea preferă să pirateze manga la maxim și n-ai de înțeles. Deși nu sunt chiar de acord, adică acum e destul de ieftin un volum dintr-o manga, dacă stai să te gândești. Da, uite, de exemplu, acum cum să se traduse în română sunt un pic mai ieftine decât... Sincer, probabil și din cauza că sunt traduse direct din japoneză, din ce știu. Bă, asta nu știu ce să zic. Parcă citisem pe site-ul Nezumi că seriile sunt traduse direct din japoneză și probabil s-au redus câteva costuri de aici. Foarte posibil. Da, nu știu, eu cred că o să aibă succes, fiindcă, cum ai zis și tu, că 2022 a fost un an foarte bun pentru tot ce înseamnă anime, manga și așa mai departe. Parcă mi se pare că anul ăsta s-a făcut într-un fel neapărat nouă comunitate, dar o ieșit comunitatea din casă. Au fost și ăștia 2-3 ani cât au fost foarte nașpa cu, Nu, au fost mulți ani. Mă refer la strict problema cu... Da. COVID-ul. Well, da, de mult nu mai avem chestii legate de anime. Da, păi... Niciodată n-am avut foarte multe, dar ceea ce le avem... Da, păi
ce am Eu avut, cred că trebuie să ne bucurăm ce mai am mult de avut nu s-a anime. păstrat. Pentru că, na, Deci noi acum trebuie să ne bucurăm foarte exact, mult și exact. să profităm de ce avem acum. Ar, Fiindcă știm ce s-a întâmplat în da, trecut și se poate întâmpla da, oricând și corect. acum. Deși acum o să sune foarte rău ce spun, dar lumea e mai educată, dar educată nu în, cum să spun, adică nu mai are pretenția, băi, să primesc totul de-a gata, totul pe gratis. Adică acum lumea a devenit conștientă că, băi, vreau o chestie, trebuie să plătesc pentru ea sau, na, Majoritatea ăștia care eu le zic gen ca și fan anime generația 2020 sau generația din pandemie care s-au apucat atunci, mă crezi că majoritatea nici măcar nu știu ce e la Crunchyroll. Ești numai de anime Kage și de oh, astea. Da, când eu film la anime la cinema, normal, merg, dar mi se pare că tot se piratează, cel puțin când vine vorba de aici anime. la anime e o întreagă discuție despre piratare și probabil o să o lăsăm pe data viitoare, pentru că e foarte mult de Da. discutat. Ok, revenind. Ai spus de Crunchyroll, ultima temă, familia Crunchyroll și cum Funimation s-a contopit, între ghilimele, cu Crunchyroll. Un dezastru, pe scurt. Am văzut foarte mulți actori care dublau anime în engleză că se plâng de această, cum se spun, această contopire, cred că e cel mai potrivit termen. Efectiv, și așa erau plătiți foarte prost înainte. Acum de când cu Da, această contopire și probabil o să repet cuvântul ăsta în continuu, pe lângă faptul că au crescut prețurile abonamentelor, actorii sunt la fel de prost plătiți. corect, am văzut și eu că și ăștia ce-au dublat Jujutsu Kaisen 0, parcă 150 de Da, dolari sau exact, 200 pentru exact. tot. Plus că chiar citisem o știre, un actor din, sper să nu mă înșel, cred că Mob Psycho, a vorbit deschis cred că pe contul personal de Twitter despre faptul că actorii sunt plătiți foarte prost și, dacă nu mă înșel, a fost înlocuit. Tocmai din cauza că a avut tupeul, să spun așa, Pe să bune? vorbească. Ce A, mă chestie? rog, știu că fusese oricum destul de mare tămbălău cu chestia asta. Acum nu știu exact dacă a fost înlocuit sau nu, dar tind să spun că n-a fost pentru că atunci când s-a aflat că va fi înlocuit, au fost destul de mare valul de reacții. Așa, per total, nu știu, eu am abonament la Crunchyroll, l-am cel gratis, nu plătesc pentru că n-am timp să mă uit la anime și Da, same, da, și nu merită merită. să plătesc, deși folosesc Crunchyroll de cele mai multe ori, pentru că mi-e mai comod să deschid aplicația Crunchyroll pe telefon și să mă uit. Da, eu m-am oprit din a folosi când mă uitam la Free și am văzut că frame rate-ul e vai și amar de capul lui. Și trebuie să recunosc, o să recunosc, dar am uitat pirata după aia toată seria, deși preferam să mă uit pe Crunchyroll, sincer, la Free, fiindcă există două subtitrări făcute de fani, una făcută în bajogură, efectiv, ori renumit anime Gay Swimming, Free. și Da. da, și o subtitrare serioasă. Free, nu, deci Free nu e cu gay sau ceva. Lumea spune chestia asta doar pentru că e un anime cu și despre băieți care înnoată. Da, și efectiv lumea dă ship, da? Efectiv ei îs bros, știi, gen, Da, păi acolo e e mai bromance. ușor să vorbești când n-ai idei despre ce vorbești decât să vorbești când știi despre ce vorbești. Nu prea are sens, dar În general este și o parte a comunității care e destul de cancer. Uite, mie anime-ul ăla mi s-a părut destul de bazat, deși comunitatea e plină de fetișcani astea care dau ship la băieți și efectiv nu sunt atente la da, acțiune. chestia asta cred că o să existe la orice anime posibil, adică nu e doar la Free sau
doar la anime-ul XY. Da, dar sunt anime-uri care efectiv parcă nici nu le vine să se atingă de ele. Da, corect. Cum e Evangelion, de exemplu. Dacă tot am dat exemplul ăsta. Nu cred că s-ar atinge de el. Fiindcă e prea complicat, efectiv, din al doilea episod zice asta n-are niciun sens, Da, sau încolo, mă duc să cum mă uit e la o persoană foarte dragă mie care a spus că nu merită să te uiți la Evangelion pentru că are animația foarte veche. Oricum, reveni la Crunchyroll. Că e scârboasă. Că e Exact. scârboasă animația. Oricum, reveni la Crunchyroll, nu știu, aș plăti doar dacă, nu știu, dacă n-ar mai fi atât de ahtiați după bani. Adică, băi, da, ok, plătești, nu știu, 20 de euro cât e abonamentul acum, mă rog, cred că e mai ieftin. Dar, ok, oferă și calitate, adică nu-ți mai bate joc de fani, de actori. Și de unele serii, că totuși au și Crunchyroll Original. Da, păi au seriile produse de ei care nu sunt cele mai bune. Nu știu cât de... Deși mie mi-a plăcut la maxim Tower of God, trebuie să zic. N-am urmărit nicio serie produsă de Crunchyroll, cred. Oricum... Deci... Apare sezon 2, dar Tower of God merită să te uiți la primul. Am deja 1020 de anime-uri în Plant Watch. Nu cred că mai simt unul în plus. Mi-aduc aminte asta așa ca o parteză. Acum ceva timp, cei de la Crunchyroll aveau o chestie foarte faină. Upscale la anime-urile vechi. Efectiv, s-au folosit de inteligența artificială ca să facă anime-urile vechi să se vadă bine pe televizoarele cu diagonală mare. Adică Full HD, 4K. Și arăta bine? Gata. Da, dar nu știu exact de ce a picat. Și cu One Piece Special Edition. Nu, efectiv voiau în aplicația lor, în site-ul lor să se folosească de inteligența artificială ca să... Nu, s-a renunțat la idee, nu știu exact de ce. Da. Bine, probabil din cauza că erau costurile prea mari și nu era rentabil pentru ei. Da, oricum se făceau doar la seriile vechi, gen Naruto și ce mai au ei așa vechi. Și astea populare, mă Nu știu, că acum dacă e o serie nouă și ea e 1080 și tu ești pe un televizor 4K la ea, se vede acceptabil. Mă rog, pentru cineva care n-are ochiul format, se vede senzațional. E cam aceeași rezoluție. Da, exact. Oricum, acum depinde și de televizor, cât de bine știe el să facă upscale. Zici de upscale, da. Ok, nu pot să cred că am ajuns la final cu primul episod. 54 de minute, după câteva tăieturi, probabil 50. Nu mă așteptam. Oricum a fost. Sincer, încă am emoții. Mie mi-ar cam trecut, gen la primele subiecte, poate. Da, la început. Oricum, cam atât, cred. Da. Numai că a fost cu seria Eva. Ultima... Acolo și problema e că eu pusesem ultima temă Eva și după aia mi-am dat seama că nu are continuitate și am pus-o am discutat mai sus despre... oricum n-a fost o problemă. Ok, cam gata, zic. Ai ceva de spus de... Da. De spus, de adăugat. Nu, ok, atunci... cred că ce o de zis a fost zis. Ok, atunci ne vedem data viitoare, presupun. Ok, eu am fost George. Următorul podcast. Eu Vali și data viitoare sper să îl prindem și pe Bogdan. Da, trebuie. Ok, ciao. Ciao.